pe această căldură și mă așteptam să fiți mai puțini. Eu vă mulțumesc. Și aș vrea să începem puțin atipic față de celelalte întâlniri, să începem cu acordarea primelor 5 premii. Premiile fiind oferite de către doamna Dana Luțu, sunt brățări și pe care aș ruga-o să vină să și explice pentru ce sunt. Vă rog, doamne. Doamna Valentina Gheorghiciuc. Deci aveți așa. Deci, așa cum a spus și colegul meu, numele meu este Dana Luțu și astăzi cu toată inima și eu vă mulțumesc pentru că sunteți alături de noi. Am decis să fac niște daruri de suflet și din suflet. Tema ar fi Rudraksha. Este vorba de acele semințe exotice care se găsesc în copacii din Nepal, Iran și India. Ajută la creșterea vibrației. Până la urmă, sufletul evoluează prin vibrații înalte. Sunt terapii și care se fac de cel puțin 6500 de ani din ce am citit eu. Nu au rol secundar, deci efecte secundare. Și de aceea am spus că astăzi să aduc un pic de bucurie pentru suflet cu aceste bijuterii, combinate cu turcoaz, combinate cu calcit, toate fiind până la urmă un talisman pentru suflet și protector, cum spun eu. Doamna Leucea Gabriela, al doilea premiu. Să vă poarte noroc și să vă fie un prieten loial. Sunt convinsă că da, cu toate inima. Deci această brățară tot cu turcoaz și Rudraksha este pentru noroc. Rudraksha, de fapt, echilibrează, așa cum am notat eu, dar o să apelez la spontaneitate și fiind și jurist, sper să mă descurc. Ajută și sunt eficiente împotriva stresului, echilibrează organismul, binecuvântează purtătorul acestor bijuterii de suflet și pentru suflet și ajută la pacea minții sau la pacea sufletului, că până la urmă sufletul, dacă e liniștit și bine, transmite și în exterior o stare de bine și o relaxare a organismului. Rudraksha sunt aceste semințe care, până la urmă, în afara faptului că ajută ca și protecție, dezvoltă intuiția, dau o anumită claritate și a minții și a sufletului, o strălucire a sufletului, o armonizare, minte, trup, suflet. Doamna Ionescu Valerica. Să vă poarte noroc și cu toate inima. Aceasta este o brățară cu agat, cu agat peruan, se numește și piatra longevității sau a tinereții, agatul. Doamna Mitan Eugenia.
cea de-a cincea este o brățară din malachit, este piatra mea preferată, se mai numește și piatra divinității, piatra sănătății și cu siguranță alături de simbolul îngerașului va purta noroc și va ajuta atunci când trebuie. Doamna Erhan Grândușa. Este doamna Grândușa? Ajută și pentru succesul financiar, așa că cu siguranță înseamnă că au ajuns acolo unde trebuie, așa spun eu. Sunt foarte noroc. De emoție n-am apucat să vă mulțumesc. Și eu mulțumesc și sunt onorată. Încă o dată spun că ați venit și v-ați făcut din timpul dumneavoastră prețios, v-ați făcut timp să veniți aici. Aș dori să mai spun ceva. Pietrele sunt vii, cristalele, pietrele naturale, cristalele cum le mai numesc eu, ele, până la urmă, trebuie tratate ca și prieteni. Cum ne onorăm sufletul și cum ne onorăm prietenii, așa trebuie tratate și ele și atunci, automat, răspunsul vine cu siguranță. Sunt pietre pentru zodie, sunt pietre făcute ca și talisman, cum le lucrez eu. Sunt pietre terapeutice cu care se face cristaloterapia, dar acestea, până la urmă, pietre, noi știm în ce zodie suntem și alegem, ne ducem repede la magazin sau la butic și ne cumpărăm pietrele care știm noi că ne protejează. Ei nu, până la urmă sunt pietre care ne aleg ele pe noi, într-un anumit moment. La un moment dat vedem că rezonăm cu o anumită piatră și parcă am citit că nu face parte din ceea ce știam noi. Pietrele vin și rezonăm cu acele pietre atunci când avem nevoie. Să trateze ceva, să aducă abundență și când spun abundență, pe toate planurile în viața mea, de exemplu, cum spun eu, mă refer să primesc abundență la ceea ce am nevoie. Sănătate, reușită în cariera profesională. Ele trebuie păstrate în săculeți. Sunt convinsă că, doamnelor, acasă aveți pietre, cristale, bijuterii, le puteți reactiva oricând. Ele stau ca niște prieteni loiali, fideli și acționează oricum. Până la urmă, puterea și energia o dăm noi. Totul e în noi, suntem arhitecții propriei vieți și atunci, ca și purificare, pentru că pietrele nu trebuie să atinse de altcineva. Sunt admirate, le dăm voie prietenilor să le admire, dar automat ele preiau o amprentă energetică. Și atunci venim acasă și fie în lumina soarelui sau în lumina lunii, că tot e luna albastră și plină, le lăsăm pe balcon. Unele se pot spăla în apă curgătoare. Dar, acum e un subiect pe care ar trebui să-l dezvolt, sunt pietre și pietre care pot fi spălate în apă curgătoare, dar sunt pietre care nu. Apa poate eroda și poate face rău. Și atunci eu sfătuiesc că fiecare avem tămâie în casă sau fiecare avem salvie dacă nu ne cumpărăm. Salvia este folosită în ritualul șamanilor și este mult mai puternică decât tămâia. Și atunci, sau fie palo santo, da? Sunt acele bețișoare, ele pur și simplu sunt trecute prin acel fum și așa le curățăm, le purificăm. Sfătuiesc ca brățările să fie purtate pe mâna stângă, pe partea inimii, inima ca organ, pentru că inima cealaltă, ca și ceakră, e un pic mai sus. Întotdeauna număr impar, 1, 3, 5, 7, 5 și 7, 7 un număr al divinității, și pentru că și pulsul cumva acționează. De asemenea, mai sfătuiesc ca ele să fie purtate. După ce așa cum am spus, ne-am făcut acea siestă, toaletă, ne spălăm, ne dăm cu cremă, ne dăm cu parfum și abia atunci le aplicăm, de fapt, după ce ne-am făcut avieturile. Pentru că acționează produse chimice și atunci ele se pot deteriora. Și cam atât.
Vă mulțumesc încă o dată și să vă fie bine și să aveți parte de tot binele.